ajuns la o nouă sesiune la Taifas. Și suntem chiar cu o prezentatoare din această seară. Bună seara! Un an care a fost plin, un an care a fost împliniri pentru unii, mai puține împliniri pentru alții, dar cred că pe ansamblu am ieșit cu toții pe plus și așa trebuie să ne considerăm. Întotdeauna trebuie să vedem partea plină a paharului și lucrurile cele mai bune din experiențele pe care le avem. Într-o echipă ca asta, adică aceea a Institutului și prin voi, reușim să mergem mai departe și fiecare dintre noi să câștige ceva. Câștig anul ăsta la EuroEF au fost 10 prezentări de la Institut. Da? Și aș vrea să-i aplaudăm pe cei care au prezentat, pentru că o parte din ei sunt în sală, pe Silviu, pe Bogdan, pe Andreea, Ișvanca, pe Anca Diaconu, Diana în prima prezentare cu sistemul imun și cu atacul asupra inimii. Iar un subiect foarte interesant, un subiect greu, mi se pare mie, și un subiect, vă rog să fiți atenți, pentru că nu e ușor de diagnosticat și la fel pune probleme, da? Despre pericardita cronică constrictivă, am cuțat de nou. O invităm pe Bianca să ne prezinte iarăși un subiect interesant. Bună seara, vă spun și eu. Voi încheia seria acestei prezentări prin a aduce în fața dumneavoastră un caz clinic complex. Când mi s-a născut al doilea copil, după amiază eram tot aici cu dumneavoastră, acum 3 ani. Spun și eu, este o mare plăcere să fim în această seară împreună. Și la revedere pe anul acesta, ca să zic așa.